Și le joacă așa zar. Taira, eram, taira, era, taira, cum bunica l-a învățat. Taira, eram, taira. De la botuș la colacu. Taira, eram, taira, era, taira, ciucașul moșul săracu. Taira, eram, taira. Ciucașul moșul săracu. Învață pe oricine, taira, eram, taira. Când juca uși vestit, taira, eram, taira, era, era. Șarcanul a strunit, taira, eram, taira. Când juca uși vestit, șarcanul a strunit, măi! O, șata picior, taira, eram, taira, era, era. Prindiți pila sub țuori, taira, eram, taira. Și neveste, taira, eram, taira, era, era, era. Că-i jocul de poveste, taira, eram, taira. Moșco cărțul o lăsat, taira, eram, taira, era, era, era. Pentru oamenii din sat, taira, eram, taira. Dar îl joacă copiii lui, taira, eram, taira, era, era, era. Pe valea timanul lui, taira, eram, taira. Și hai la joc, la joc, la joc. Și nu stă buzuși din locul. Pe cine sfințăște locul, taira, eram, taira, era, era, era. Bună seara, Angelica! Bună seara și bine v-am găsit! Ce bine bucurie și ce onoare! Mulțumesc! Bine ai venit la noi! Ce ne spui despre Emilia? Prezența Emiliei spune multe, dar vreau să spun așa, Emilia este o bucățică din Bucovina. Mi-aș dori din toată inima să nu se lase de cântat și să reușească să ajungă acolo unde își dorește. Dar în primul rând să-și păstreze costumul popular. Graiul de la Iaslovăț, din zona Rădăuți, cu fiecare din noi, Bucovina și România merge mai departe, așa cum o știți. Mulțumim foarte mult, Angelica, și te mai așteptăm pe la noi, toate cele bune îți dorim. Mulțumim foarte mult! Mulțumesc. Să auzim ce spune juriul despre Emilia. Cornelia, te rog. Eu păstrez părerea după prima probă, aceea că Emilia este o bucurie, pur și simplu. Este o luminiță așa, care arzi foarte frumos. V-ați completat perfect, mi-a plăcut foarte mult. Mulțumesc. Mulțumim. Eliza Stan, vă rog. Acest moment a fost absolut senzațional, după opinia mea, pentru că s-au omogenizat perfect. Dacă am fi închis ochii, am fi crezut că este fix aceeași voce. Bravo, Emilia. Mulțumesc mult. Mulțumim. Grigore Leșe, vă rog. A fost foarte bine. Și a fost extraordinar de bine că n-a strigat deodată. Iată că după vreo 5 ediții, deci oamenii vin și strigă pe rând. Și dacă spete, strigă până ediția a doua, strigă eu pe aici. Că la noi, în România, mai mult să strigă. Ați fost două fete frumoase și m-am bucurat pentru asta. Mulțumim foarte mult! Mulțumim, Emilia! Succes la proba a treia! Ne revedem mai târziu! Pandemie! Chiar așa, Grigore, ce-ai făcut în pandemie? În pandemie? Ia povestește! Vreau să vă spun că a fost cea mai frumoasă perioadă din viața mea. M-am găsit pe mine. Aoleu, și dumneavoastră v-ați găsit? M-am rugat la Dumnezeu, una la mână. Asta e frumos. Și trebuie să plângem din când în când de dorul de Dumnezeu. Vreau să spun așa, că am scris o carte, m-au ajutat mari discipoli, Bach, Mozart, Weber, Saint-Saëns. Nu că i-am ascultat, i-am cântat. Ah. Doamna Eliza, dați-mi voie, vă rog, da, o întrebare spune. Domnul profesor. Da. Vreau să-mi spuneți, pe pandemie, așa. Acolo în Mansarda, ați cântat, am înțeles, dar cui i-ați cântat? Este foarte important să aflăm. Eu când horesc pentru mine. Sunteți egoist. Nu e adevărat, horesc pentru mine, bun, că horesc împărare. E terapie. Să trecem peste filozofie. Voi vreți să o dați în ce? Trecem peste filozofie, ne întoarcem la viața reală. Dacă mai fost cineva... Palpabil. Dacă au fost păsări pe acolo. Nu. Mă vin păsări la mine, multe. Despre asta vorbim, domnule Șe. Păscăruși. Păscărușii sunt la Marea Neagră. Porumbei. Mi-au stricat tot interviul.